O sfântă și prea lăudată mironosiță, cea întocmai cu apostolii ucenica lui Hristos, Maria Magdalena, către tine, adevărată și puternică mijlocitoare, pentru noi la Dumnezeu, acum noi păcătoși și nevrednici, cu o sârdie, alergăm și cu inimă înfrântă ne rugăm. Tu care în viața ta, de înfricoșate curse diavolești, ai fost ispitită, dar cu darul lui Dumnezeu de aceea ai scăpat. Și pe noi din mregele vrăjmașului, cu rugăciune tale ne izbăvește, ca întotdeauna, în toată viața noastră, cu lucru, cu cuvântul, cu gândul și cu cugetele cele tainice ale inimilor noastre, să slujim cu dragoste unuia slăvitului Stăpân și Dumnezeu, precum ne-am făgăduit Lui, Tu mai mult decât toate bunătățile pământești, pe prea dulce Domnul Iisus a iubit și acelui în toată viața ta bine ai urmat, hrănind cu darul și cu dumnezeasca Lui învățătură, nu numai sufletul tău, ci și mulțime de oameni, de la întunericul păgânătății la lumina lui Hristos, cea minunată. Aceasta știind, te rugăm pe tine, cea nouă de la Hristos Dumnezeu, darul cel luminător și sfințitor, ca fiind umbriți cu acela să sporim în credință și în viețuire curată, în lupta dragostei și a lepădării, de sine, ca fără lănevire să ne silim a sluji aproapelui nostru între nevoile Lui, cele duhovnicești și trupești, ținând minte pilda iubirii tale de oameni. Tu, Sfântă Maria, cea vitejește cu darul lui Dumnezeu, ai petrecut viața ta pe pământ și cu pace te-ai dus în locașurile cerești. Roagă pe Hristos Dumnezeu Mântuitorul ca prin rugăciune tale să ne învrednicească și pe noi, fără de împiedicare, să săvârșim călătoria noastră într-o această viață. Calea plângerii și în pace, într-o pocăință, să ne săvârșim viața într-o sfințenie pe pământ, viețuind de veșnică și fericită viață în cerul, să ne învrednicim și acolo cu tine și cu toți sfinții împreună întotdeauna, să lăudăm trăimea cea nedespățită, să cântăm Dumnezeirea Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh în vecii vecilor. Amin.